Vă salut, bă, băieți, și bine ați venit la un nou video de pe acest canal. Astăzi am dat 1 vs 1 cu un copil foarte toxic care a început să mă și înjure și să facă mai multe chestii. Am dat 1 vs 1 cu el pe 1000 gold, așa că dacă vreți să vedeți ce s-a întâmplat mai departe, stați până la final și nu uitați să apăsați și voi acolo pe butonașul de like ca să mă susțineți, ca să postez videoclipuri zilnice. Pentru că ați spus că am postat aproape în fiecare zi. Așa că facem acolo și noi 20 de like-uri și na, o să continui să postez în fiecare zi pentru că am văzut că vă plac clipurile. Nu vă mai țin la discuții, vă las cu clipul. Pa! Ok, bă, băieți, deci astăzi vreau să mă uit puțin la Butterfly-ul Starfall ca să văd cât a mai crescut orderul, să știu cât gold iau pe el dacă e să-l vând, pentru că vreau să îmi cumpăr un sting, dar hai prima dată să vedem cât costă un sting. Ok, mă duc la Knives. Mă duc aici mai jos. Da, unde e, mă, sting? Uite, ultimul. Și cam atâta costă, bă. Salut, Marius, eu sunt Softic, te știu de pe... Ia ce mi-a scris asta, man? Ia stați, mă. Salut, Marius, eu sunt Softic, te știu de pe YouTube. Haide să dăm 1 vs 1 pe 1000 gold. Bă, 1000 gold n-ar strica, că rămân și cu Butterfly-ul și cred că mai cumpăr și Sting, dacă e. No, hai, bă, băieți, că îi scriem și noi. Bine, man. Ai Discord? Stai că nu întreb dacă are Discord. Ca să nu ce-mi zice. Da, am Discord. Zi, nume și hashtag. Da, să ne dea numele și hashtag-ul. Pe Discord mă cheamă Ianis Boss. Păi și hashtag. Nu mi-a dat hashtag-ul, mă. Ia să vedem, bă, dacă îmi dă hashtag-ul ăsta odată. N-are hashtag. N-a poftim cultura, bă. Dacă îl întreb dacă e la Softic pe server. Ești la Softic? A, da, stai că el cică e Softic, dar nu prea cred eu. E un copilaș, cred. Ești la Softic pe server? Ia stați puțin. Ok, stai că îi zic să intre. Ok. Intră. Stai că am scris și eu. Intră privatul. Ok, bă, băieți, acum intru cu el privat 1 să vedem ce îmi zice. Ok, bă, băieți, am intrat. Ia uite-l, mă, și pe ăsta. Bă, frate. Da, mă. Tu ești ăsta, mă, de pe joc. Regele Softic? Da, frate, hai să dăm 1 vs 1 pentru 1000 gold. Da, sigur dai 1000 gold, da? Nu dai schem. Da, frate. Băi, eu am carambit auriu. Mă. Cheamă, nu știu, cheamă cuțit de ăla care se învârte cu multe culori, cu roz. Care, ăla mă? costă foarte mult, costă, cred că 100.000 de euro. Mamă, mă. Ești bun, mă. Știi că tata are Bugatti. Mamă. Adică eu am. Adică Eu am 21 de ani. ești bun, mă. Da, ce echipă te bagi? La Counter, la Tero? Eu sunt foarte bogat. Frate, eu vreau să mă duc la cât știu să stau camp. Bine că mă duc eu la Tero. Da, gata. Hai, vină încoace. Să văd, ai și tu cuțit, ai ceva? Sau... Sal. Că ai zis că ai carambit auriu. Am carambit cu aur, dar nu l-am echipat. Ai uitat să le echipezi. Să înțeleg. Am făcut un videoclip pe YouTube și am uitat în echip. Mă, băi. Na. De ce ai dat, mă, în echip? Ia uite. Nu. Eu mă joc fără cuțit, că nu-mi place mereu. Wow, uite, vezi, slabule care ești un slab.
Ești ultimul bot. Nu Bă, pule. de ce Ești ești un mă? slab. De ce ești mă toxic? Cu mine. Easy, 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 easy. N-am fost Easy. în cultură la omul meu. Easy. Hai să vedem, Vedem noi când trece Ai avut warm-up. noroc ai avut. Nu se pune. Vedem noi când trece warm-up. Te ba la 0, te ba să moară Gibilan. Nu te ba la 0. Da, bați. Te Ok. bat eu. Bine mă, Nu vedem pune. acum. Deci ne jucăm pe apără mid. Îți convine? Pe apără mid? Da. Bine mă, hai atunci. Ia să te văd cum joci tu. A fost frică să te joci cu mine, be, că sunt prea bun. Nu mi-a fost mă mie frică. Te bagi și pe A și pe B și pe ce site vrei. Și pe toate hărțile de peste noi. Ia uite-l pe al meu. Îți iei la mă, ce faci mă? Eu. Nu! Slabule! Nu, frate! Ce l-am luat? Hack, care hack? De unde să am mă, hack? Bomb has been planted. Taci din gură, slabule, ai avut doar noroc. E noroc. Un bot. Se numește Frate. skill. Skill se numește. Nu e skill. Ba da mă, e skill. Mama, am dat și accesul Nu ăsta. știi să te joci, ești un slab. What? Unde te bagi mă? A. Te-ai dus aici. Unde sare ăsta mă? Eu. Ia uite-l mă cu shotgun. No, what the fuck? Ai hack, frate. Oricum ești un bot și te bat dacă vreau. Eu n-am vrut să te bat acolo. Cum mă n-ai vrut? Că ai tras cu shotgun direct în cap, ai vrut să-mi tragi. Nu, Da, unde? dați din gură. Slabule. Ce ai mă? Uite-l ce trage mă. Ok. Eu mă joc la one tap-uri cu tine mă. Mi da pe după pe vilete. Am dat și eu ăsta așa, poate te iau. Oh, ce one tap. Uite, frate, ce noroc ai. Ești un bot, ai noroc. Na, mă, noroc, e skill. Eu nu. Da, skill pe naiba. Da, mă, că eu joc foarte bine. Easy shiton, te bat la 0. Dar de ce ziceai că ești softic și n-ai vocea lui softic? M-ai mințit? Păi eu am vocea lui Softic. Nu, Ba nu, softic n-are vocea. de unde știi tu? Că-l cunosc pe softic. Uite, frate, ce noroc ai. Păi, frate, eu mă joc acum pe tabletă ca Softic. Adică eu sunt Softic, ca mine. A, pe iPad, să înțeleg. Da, e ăla. Mamă, ești bun. Da, frate, hai lasă-mă, că tu nu ai N-am BV-ul, dar... BMW. Eu am viață luxoasă pe aici. Ia uite mă cum... Easy shit-on, copile, easy shit-on, copile, plângi, copile, easy shit-on, easy. Mă, ce ai mă, că ai luat și tu o rundă, mă? Te bucuri așa de mult pentru o rundă? Ia uite-l, mă. Easy, botule. Yo, full net. Ia uite-l, mă. Pe ăsta. What the fuck, ai hack, frate, ai mi dat din săritură, nu. Da, mă, ai dreptate, am wallhack și no crit. Ai ghicit. Da. Oricum ești un bot prost și ți bat. Mă, dar de Da, ce îmi vorbești urât? Taci din gură, prostule, urâtule. Uite, are hack, mă, frate! Mă, de Nu are unde? cum! Nu poți să ai hack peste nu, bine, poți să ai, da. Dar eu n-am. Eu n-am acum, mă, Ai. hack. Trece de Da, sau frate, ai. N-am, mă, n-am. De unde să am? Frate, eu, de cât timp te joci jocul ăsta? Eu mă joc din 2023 sau din 2002, nu mai știu. Parcă din sezonul... Păi ești un bot.
Din sezonul 7, parcă. Frate, Da. știi că, păi să știi că mie îmi dau la promocoduri și eu mă joc din 9 ani. Așa că nu mai... Mamă, știu ești bun. hacker. Uite, frate, nu, gata, frate, nu mai ai hack. O să ți spun la ăștia să-ți dea bani. Deci Păi, nu, de ce să-mi dea bani, mă? ai hack. N-am hack. De unde ți-am Ba hack? da, Poate ai tu hack. asta are hack. Nimeni nu mă bate pe mine. Ba, cred că te bate toată lumea pe tine. Ia uite. Easy, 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 copile plângi, easy, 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 uite ce armă urâtă ai. Easy. Cum să fie, mă, urâtă că e în 4 samurai. Acum nu să mă laud, dar... Ești un bot. Păi și dacă eu să-mi pot și te bat, tu ce ești? Na, mă, te-am bătut la... Are hack. Du-te dracu de prost care ești urât. Handicapatule care ești. O, bă, Ai ce... hack. N-am hack. Bine frate, hai să-ți dau goldul. Hai, pun armă pe shop? Da. Ok, așteaptă puțin. Să intru în lobby. Frumos. Ești un slab Și- de asta. Cam așa am luat 1000 gold, mă. Ok, hai că pun G22 floc, da? Da. 1000 gold. Da. Așa, vezi că paternul e 725. Acum frate ți-l cumpăr. Ok, aștept. Deci cât ai zis? 725? Da. Bine. Uite că ți-l cumpăr acum. 3, 2, 1. Bă! Mi-a dat schem copilul, ești nebun? Bă, chat, mi-a dat schem. Mai e și toxic și mi-a dat și schem. N-a poftim cultură la omul meu. Te că zic că i-am luat IP-ul. IP. Ia IP-ul. De copil toxic. Dacă nu dai goldul, vin la tine. A ieșit. Ia uite-l, mă, ce mi-a scris. Mamă. Nu, aici, mi-a dat și am friend, bă. N-a poftim cultură la omul meu. Îl aveam la prieten sau nu știu. Mă, copil toxic, mă, n-am ce să fac. N-am chat. Sper că v-a plăcut clipul, mi-am luat și schem.